Amin. Să-i fie Domnul. Părinte drag, te-ai fi lăsat. Mantaua ta o știri. Însă cei răi te-au sfâșiat și hainele ți-au sfâșiat. O, hainele iubirii, urmașul tău ți-a moștenit mantaua suferinței și-n toată țară steag slăvit. De plânsul lui neostoit a înălțat credinței. Dar azi ai libertății zori, ne-am păgubit de lacrimi. Cântarea este în sărbători, dar n-are-i plânsul fior, ce vindecă de lacrimi, de patimi. Părinte drag, dacă ai ieși de sub pământ afară, pe câți din noi ne-ai mai găsit, păzind al oastei steag și zi și noapte peste țară. Părinte drag, ai lepădat prea mulți a ta povață și în tabără ne-am înălțat atâția zei pentru închinat și dragostea din gheață. Lângă mormântul tău jurăm să prospătăm credința și sfâșiatul steag înălțăm, mai strâns uniți să înălțăm spre cer recunoștința. Veniți, dragi frați, veniți, veniți, să întoarcem la morminte, spre înaintașii dragi priviți cu aducere aminte. Veniți, dragi frați, veniți cu flori, cu lacrimi, cu cântare, pătrunși de ceiași dragi fiori, ați păsări măiestre zori, să aducem fiecare. Să treacă oastea și acest prag și această învolburare, să regăsim pierdutul steag, ce l-a înălțat urmașul drag din plâns și din cântare. Ca-n clipa marii învieri, pătrunși de-a lui iubire, uitând de tot ce-am plâns noi ieri, cu înaintașii dragi străjeri, să-l așteptăm pe mire. Ca-n ziua